Da. Așadar, dragilor, pornim să facem o primă problemă, o observație care, pe care Miruna pe care a venit, aceea de, nevoia de a dovedi, de a demonstra concurența mediatoarelor. Deci concurența mediatoarelor într-un concurența mediatoarelor. Într-un mediatoarelor laturilor. Da. Da? Mediatoarelor laturilor. Laturilor. Unui triunghi. Că noi vorbim de mediatoarea unui segment. Să ne fie clar. De aici o să plecăm din jurul ăla. Mediatoarea unui segment. Deci, dacă am un segment A, B, mediatoarea, prin, din definiție, tu știi că este perpendiculară pe mijlocul segmentului. Da? Perpendiculară pe mijlocul segmentului. Am și vorbit de asta. Plecând de la definiția ta, definiția dată în clasă, am mai făcut un pas și am cercetat punctele de pe mediatoare. Corect. Da? Și am zis așa. Dacă iei un, luăm un punct la întâmplare de pe mediatoare, un punct M, deci oricare ar fi un punct M care aparține de pe D, prin D am înțeles mediatoare de AB, rezultă că MA congruie cu MB. MA congruent cu MB. Deci, orice punct de pe mediatoarele luat, noi am luat unul la întâmplare, totdeauna e mai congruent cu MB. Demonstrați. Știm despre D că este ce? D mediatoare. Și dacă e mediatoare, știm bine, care, ce calitate? Dacă notăm cu O, că loc unde am tăiat pe AB, am intersectat pe AB, deci DA congruent cu DB, nu? D, nu DA. AO congruent cu OB. E la mijloc, da? Deci D-i perpendiculară. Dacă e mediatoare, două calități așa. D-i perpendiculară pe AB, da? Pe dreapta AB, și că AO congruent cu OB. AO congruent cu OB. Deci AO e congruent cu OB. Așa, așa este definiția pe care o știi tu, dată la clasă. Acum noi vom găsi o proprietate foarte interesantă a punctelor de pe mediatoare. A fapt, acea proprietate, că oricare ar fi un punct de pe mediatoare, totdeauna este la egală distanță de capete. Da? Că e MA congruent cu MB. Asta trebuie să demonstrăm noi. Asta e concluzia, da? Demonstrație. Pentru demonstrație, cum procedăm? Sigur că da. Hai, hai, continuă. Zi tu. Hai că de data asta nu mai am libertate. Nu am. Da? Iau unul de barnică. Da. Deci care triunghi? Nu acum o. Deci fie triunghiurile, fie triunghiul MOA, MOA și triunghiul MOA. Despre cele două triunghiuri, ce poți să spui? MA congruent cu MB. Avem că MA congruent cu MB. Nu știu. Tocmai asta trebuie să demonstrăm noi. AO cu OB. Așa, asta avem. Poate n-am fost foarte clar să scriu ipoteza, da? Ba n-am scris ca o. Da, dar să șterg asta de aici. Asta este ipoteza, Miruna. Deci ipoteza înseamnă ce? Ce mi-a oferit autorul? Că de mediatoarea segmentului AB, da? Și am tradus. Și în concluzii trebuie să arătăm
că oricare ar fi un punct M care aparține dreptei D, să rezulte că M A congruent cu M B. Asta ar fi problema. M A congruent cu M B. Te rog să analizezi. M A congruent cu M B. Deci M O A. Măsura unghiului, acolo e 90. Da. Da? Deci, am luat cele două triunghiuri și poți să spui. Dar întâi trebuie să zici aia cu A, O, congruent cu O, B. Că n-a spus sigur că A, cu O. Congruent cu O, B. Din ipoteză, da? Da. Apoi, Miruna, încă ceva. Măsura lui MOA este egal cu MOA cu MOB. Și egal cu MOB. Așa, măsura lui MOA egală cu măsura lui MOB și egal cu 90 de grade, da? Și mai avem și MOA latură comună. Mai avem că MOA latură comună. Așa. Deci MOA latură comună. Și atunci, conform cazului de congruență... Latură... nu. Latură-unghi-latură sau catete-catete aici, nu? Catete-catete, că ai unghiul cel 90 de grade. Rezultă că... triunghiul M, O, A, congruent cu triunghiul M, O, B. Și dacă triunghiile sunt congruente, rezultă că toate elementele sunt congruente două câte două, adică... MA cu MB. MA. Congruent cu M, B. Că unghiul ăsta, M, A, O, nu? MA e congruent cu M, B, O. MA, O. Congruent cu M, B, O. Așa. De unde MA, O cu M, B, O? De unde e congruent? Pentru că... A, O, M, e congruent cu P, O, M. Din congruența triunghiilor în... în ce știi? În triunghiuri congruente. A, nu, O, e congruent cu O, M, B. Așa, în triunghiuri congruente, la laturi congruente, corespund unghiuri congruente, da? Că pot. Caut o cheie și nu știu pe unde am pus-o eu. Asta e de la baie. Și cheia de aici la intrare, a venit băiatul ăsta și-a lucrat și nu știu unde am lucrat, dar sper să o găsim. I-am dat-o lui Ionuț și el a plecat, mi-a dat cheia, dar nu știu exact când am pus o dat, sper să o găsesc la sfârșit. Da, și să vă dat-o o găsim. Da, facem o pauză și o să găsim. Așa. Da, am găsit-o. Bine. Da. Atea nu stres, acum trebuie să mă concentrez. Așa. M, A, O cu M, B, O. Dar unghiurile acestea de la bază, tocmai pentru faptul că triunghiul este isos și la urmă, unghiurile acestea sunt congruente. Ce am arătat? Că orice punct aș lua eu de pe mediatoare, se bucură de calitatea că e la egală distanță. Dacă iau un punct la întâmplare din plan și unesc pe M, A, cu pe mâul acela, un punct pe, hai să zic, P, B și P, A, și știu că P, A e congruent cu P, B, n-are unde să fie luată în afară, stânga-dreapta, decât pe mediatoare. Deci, practic, mediatoare e compusă din toate punctele din plan, ce au proprietatea că sunt la egală distanță. Deci, putem să spunem așa, din clipa asta. Dacă un punct aparține unei mediatoare, el este la egală distanță de capetele segmentului. Deci dacă un punct aparține mediatoare unui segment, este la egală distanță de capetele segmentului. Și v-am spus aseară parcă... Cu locul geometric. Locul geometric, sigur că da. Corect. Deci, mulțimea tuturor punctelor egal depărtate de un capete unui segment, este scris de așa. Da, mulțimea tuturor punctelor egal depărtate de capetele unui segment, este mediatoarea unui segment. Deci am dat definiția și într-un alt mod,
pe baza proprietății acestea, că e la egal distanță. Deci, toate punctele care au proprietatea asta de a fi la egal distanță de capete unui segment, nu se află în altă parte decât pe mediatoarea segmentului. Da, asta e clar. Da? E clar. Ce nu era clar? Bun. Bun. Acum ne reducem la problema care o avem. Să considerăm un triunghi. Deci, iată că triunghiul are trei segmente, nu? Trei laturi. Și să putem duce mediatoarea fiecărui dintre laturi. Și să arătăm că mediatoarele sunt concurente. Asta trebuie să dovedim, da? Deci, în orice triunghi, mediatoarele sunt concurente. Mediatoarele laturi. Adică să procedăm așa. Luăm prin la întâmplare. Triunghiul A, B, hai să luăm ascuțit un pic. Asta era dreptunghiul, dar nici mai contează. Noi luăm ascuțit unghii data asta. Deci triunghiul ascuțit unghii AB, ABC. Da? Și să ducem mediatoarea lui AB mai întâi. Adică ce facem noi luna? Ca să ducem mediatoarea la AB, căutăm mijlocul lui AB. Pe aici undeva este mijlocul. Să zicem punctul M. Mijlocul lui AB. Și construim mediatoare, adică perpendiculara pe mijloc, da? Pe mijlocul lui AB. Perpendiculara pe mijlocul lui AB. Orice punct am luat de pe mediatoare, totdeauna e un punct pe, de pe mediatoare, pe A cât pe B. Am spus asta, da? Deci orice punct am socotit de pe mediatoare, pe A... Să nu pornim sistemul de-aia. Am înțeles. Da. Deci, pe A cu pe B, oriunde l-aș lua, tot timpul pe A e cât pe B. Mai sus, mai jos, mai... Deci, tot timpul se întâmplă asta pe A e cât pe B. Dacă ducem și mediatoarea, ducem și mediatoarea lui BC. Într-un punct de mijloc. Și ridicăm pe BC perpendiculară. Hai să zicem dreapta de indice AB. Și de indice, cum să notăm pe asta? De indice BC. E mediatoarea lui BC. Da? De indice AB. Mediatoarea de indice AB. Mediatoarea lui AB. Și de indice BC, mediatoarea lui BC. Și de indice AC, deci mijlocul, MNP, să zic așa, care spune eu că trece, și trebuie să dovedim asta, trece neapărat prin punctul de intersecție a celor două dinainte. Deci, de indice, cum am notat-o? De indice AC. AC. Mediatoarea lui AC. Ei, dacă odată stabilit aceste lucruri, trebuie să spun că de indice AB intersectează de indice BC, intersectează de indice AC într-un același punct. Toate trei se întâlnesc într-un același punct. Într-un O, sigur. Într-un punct O. Asta trebuie să fie concluzia. Deci ipoteza este asta. Concluzia asta trebuie să fie. Deci, toate trei trec printr-un același punct. Asta să demonstrăm. Demonstrație. Faptul că de indice AB intersectează pe de indice BC egal cu un punct O, să zicem, înseamnă că O se află și pe prima și pe a doua.
Că dacă e interzicția lui de indice AB cu de indice BC, înseamnă că O aparține, O aparține lui de indice AB, dreapte AB, și obligator, și O aparține și lui de indice BC. Dar dacă un punct este pe mediatoare, ce calitate are punctul acesta, dacă e de O pe D indice AB, față de A și B? O, pe orice punct de pe mediatoare, ce proprietate are? Că O A este O B. Corect, la egală distanță. Nu așa am vorbit? Da. Deci de aici rezultă că O A congruent cu O B. O A congruent cu O B. Și dacă O aparține și lui DB, și lui BC, pardon, și lui BC, lui mediatoare lui BC, O aparține și mediatoare lui BC. Înseamnă că OB este congruent cu C. Deci de aici rezultă că OB congruent cu OC. OB este cât OC. Deci O are congruent cu OC. Deci de aici se vede că dacă O ai cât OB, OB e cât OC, înseamnă că O ai congruent cu OC. Deci de aici, din astea două rezultă că O A e congruent cu O C. Dar dacă am O A congruent cu O C, dacă asta e cât asta, unde se află cu O? Orice punct care are calitatea de a fi la egală distanță de capetele unui segment, unde se află din tipa în care O are cât O C? Pe mediatoarea lui AC. Mediatoarea acelui segment. Deci de aici rezultă că O aparține și mediatoare de indice AC. Da, dar O era la intersecția celor două, se găsește și pe AC. Deci înseamnă, cum știam că de indice AB intersectează pe de indice BC și egal cu O, iată-l pe O și pe cea de-a treia. Înseamnă că O este punctul de intersecție a celor trei. Deci O, mulțimea formată din punctul O, este rezultatul intersecției lui D indice AB cu D indice BC și cu D indice AC. Și cu asta am arătat că mediatoarele sunt concurente într-un punct O, care nu e altcineva, să-l numim acum, acest punct O este centrul cercului circumscris triunghiului. Este vorba de cercul care trece prin vârfuri, că OA, OB și OC fiind egale sunt rasele cercul respectiv. Deci O este centrul cercului circumscris. Da? Deci este centrul cercului circumscris. Deci, dragilor, Miruna, noi am discutat asta, dar n-am redactat așa. Am și redactat, nu? Da, așa zis că nu e bun. Că nu e de măsură. Îmi pare foarte rău. Mai mult dintre atâta nu putem comenta. Exact. Da? Deci am insistat și am spus așa. Că orice punct care are această calitate se află prin mediatoare. Asta a fost speculația importantă. Că noi am dat nu numai definiția aceea de perpendiculară pe mijloc, ci am și demonstrat această calitate. Și noi aici, când am zis că OA cu OB, OB cu OC, înseamnă că OA cu OC, pe O l-am prins pe mediatoare de la C. Și am scris, ieri era la noi, centrul cercului circumscris triunghiului. Am demonstrat echilateral, am demonstrat tot. No comment. Lăsăm să filmul e greitor în sensul ăsta. Da? Deci, eu am refăcut aici încă o dată demonstrația, din dorința de a planifica lucrurile. Da, matematica are un singur răspuns, mai ales în problema asta. Este o unică formă de demonstrație, nu există o alta. Dar, atenție, ne concentrăm să vedem proprietatea de caracterizare. Că dacă n-am proprietatea de caracterizare aceea că orice punct din mediatoare se bucură de calitatea asta, nu merge problema. Am pus-o, sigur, tot am pus-o. Am refăcut acum, încă o dată, ca să avem dovada clară a filmului anterior și filmul ăsta. Cele două înseamnă că sunt trei toate. De aceea,
filmele, filmul lecției are ceva în plus. Că nimeni nu mai poate comenta câtă vreme este filmul făcut. Deci, e fără nicio motiv de tăgată. Niciu, dacă n-a scris ea, că era caietul la... și n-a scris demonstrația făcută la școală. A. Nu poate scrie decât demonstrația în stilul ăsta. Doar, doar eventual că într-o altă ordine notații. A luat triunghiuri? Da. Cum? A luat triunghiuri. Cum triunghiuri? Da, a luat triunghiuri. Păi da, e deprisos dacă nu... A luat triunghiuri și a demonstrat cu congruența triunghiilor. Dar eu am mers cu proprietatea de caracterizare, care am spus-o că e valabil pentru orice. Tu spui acolo în patru care se figura, triunghiul ăsta congruent cu acela, acela cu acela și atunci între ele și de acolo proprietatea. Exact. Nu, dar este același lucru. Îmi pare rău. Îmi pare rău. Nu. Nu, e, nu e altă demonstrație, ci e unica asta. Doar că eu am în plus proprietatea care am adăugat-o, foarte importantă. Înseamnă că mediatoarea unui triunghi nu mai este văzută pur și simplu perpendiculară pe mijloc și atât. Ci ea este compusă de toate, din toate punctele care sunt la egal distanță de capete. Corect. Asta este un lucru adăugat la tot ceea ce aveați ca informație. Nu? L-am dat-o sub formă de loc geometric. V-am și povestit exact ideea aceea cu... mă rog, ce înseamnă să nu se amintească măcar la clasă întreagă de noțiunea de loc geometric. Așa mi s-a întâmplat mie de cât am ajuns la facultate și eram trist când pe horurile cele mă mișcam și eu am văzut... și eu la azi. Da. Și când am văzut că ei știau și manevrau atât de simplu și atât de elegant și atât de, cu atâta ușurință vorbea despre locuri geometrice, iar eu nu știam nimic. Aflam atât de noțiune. Și știți ce am făcut apropo de chestia? M-am răzbunat. Deci ca profesor, când am terminat facultatea și m-am ocupat de acest capitol, de această noțiune, încât am aprofundat-o foarte, foarte bine. Și acum trebuie să vă povestesc ceva apropo de faptul că eu vă spun și niște lucruri interesante. La un moment dat am ajuns să conduc tabăra de matematică, unde veneau lasării Moldova, conduceam. Și erau mai multe județe venise, printre care și județul Brăila. Și la județul Brăila s-au prezentat un grup de câțiva, să spunem, elevi, 4-5 elevi, condus de un profesor care, în decursul activității lui, a avut și o performanță foarte mare, aceea de a fi avut un elev la internațională. Deci un profesor foarte, foarte bun. Și acum, elevul respectiv era student în anul 1 sau 2. Și l-a însoțit pe profesorul lui, era în vacanță studentul, și l-a însoțit pe profesorul lui, de drag pentru profesor, l-a însoțit la slănic în tabăra respectivă. Ei bine, la eu conducând tabăra, a trebuit să ne împărțim profesorii pe clase, seara, și să ne facem un program de lucru. Și studentul era și el prezent între noi, acum un grup de profesori, și zice, domn profesor, știți ce v-aș propune eu? Haideți să încercați să faceți o lecție de ce cu locuri geometrice, la care noi eram așa de încântați când ne vorbeați despre locuri geometrice. Da, zice, o să fac o lecție cu tema asta. Chiar zice, uite, o sugestie bună care vine el. Dar trebuie să vă spun că aici, la tabăra aceasta, erau locul 1, 2 și 3 de la faza națională. Deci erau niște copii ai județului, vârfuri. Și eu aveam grupul meu, la momentul acela, aveam doi copii în clasa 10-a, care luase la faza națională locul 2 și locul 3. Deci aveam doi copii foarte tare ai județului Bacău, eu eram al județului Bacău. Și atunci am o inspirație pe loc și spun, știți ce, domnul profesor, vă propun următorul lucru. Haideți să facem o lecție la două baghete. Îi zice, cum? Zic, și eu am preocupări în domeniul ăsta. M-am ocupat de această noțiune, acum mă răzbunam, pur și simplu, pe momentul acela destul de delicat care l-am trăit.
și facem o lecție la două pachete. Uitați cum. Unul din noi va începe lecția la clasa 10-a cu noțiunea aceasta de rom geometric și celălalt stă în spate și când se sesizează un moment favorabil cu, și să putem desfășura lecția pe orizontală cât se poate de mult, cu alte probleme, cu alte chestii așa, se vine la tablă și celălalt se retrage. Deci o lecție făcută de doi profesori. Hai, ce faină de tot. Chiar nu m-am gândit vreodată la treaba asta. Mi se pare o idee deșteaptă. Nu ne spunem nimic. Nu discutăm nimic. O facem crudă. Noi ne-am întâlnit pentru prima dată acum. Fiecare are un orizont, un bagaj de cunoștințe în mintea lui, în domeniul acesta. Și vom face cu acești copii excepționali, premiați 1, 2 și 3 la fiecare județ, era decât un risc fantastic să te prezinți în fața acestora, să vedeți ce mi se întâmplă. Și atunci, a doua zi, ne-am dus cu ideea asta, am intrat la clasă, cei la 12, cei la 12, cei la 9, la 9, 11 și noi la 10, cei doi profesori care ne-am propus în ziua aceea să facem 3-4 ore cu probleme de locuri geometrice, cu locuri geometrice. Și zice, îmi spune profesorul, domnul profesor, dumneavoastră, debutați, e ideea dumneavoastră, poftiți. Gata, am ieșit la tablă și ne-am spus, uitați, haideți să facem problemele de loc geometric, știți că sunt de o frumusețe rară, așa, așa, așa. Și am început, problema asta, făcută, asta altă, făcută, asta altă, făcută. Deci am intrat într-un pân de, cum să spun, într-o situație foarte delicată. Deci nu apucam să spun problema, că îi spuneam din bani că e făcută. Asta e făcută. Ce te faci tu acum la tablă? Deci trebuie să găsesc niște probleme pe care să nu le fi făcute, să nu le cunoască. Și mi-am răscolit pe loc mintea și m-am dus cu o problemă foarte tare, foarte puternică. Și așa am intrat și eu în lecție. Am intrat în lecție, am liniștit. Da. I-am liniștit că ăștia știau tot. Era fantastic. Și am făcut o lecție la două baghete. Profesor a intrat și el. Da. Am schimbat, sigur că da. La două baghete. De o frumusețe rară. Deci ne-am întrecut pe noi înșine în toată povestea asta. Iar ceilalți care au luat pauză, nu le-au mai trebuit pauză. Au intrat pâși profesorii toți la celelalte clase, s-au dus în spate, pentru că se producea un fenomen nemai întâlnit. Cei doi profesori, eu și respectivul, ne întreceam unul pe altul și noi nu ne-am mai trebuit pauză, nici celorlalți, nici copilor, nu. Era un spectacol. Deci un spectacol de frumusețe rară. Așadar, când mi s-a oferit ocazia să vorbesc despre mediatoare, n-am putut să evit acest lucru, să nu vorbesc despre mediatoare ca o noțiune de loc geometric. Ăsta e motivul pentru care eu am îndrăznit să vorbesc că locul mediatoare este locul geometric sau înmulțimea tuturor punctelor din plan care au această proprietate, de a fi la egal distanță de capul de segmentului. Deci am văzut mediatoare nu numai din prisma sau prin prisma ceea ce s-a perpendiculară pe mijloc, ci și faptul că e compusă din puncte puse una lângă alta, unul lângă altul, punctele puse unul lângă altul, cu proprietatea că fiecare punct, la oricare te opri, se află la egală distanță. Iar dacă e să poți un alt punct care nu e pe mediatoare, nu mai are proprietatea asta. Da? Deci am făcut un pic mai mult și am venit spre tine cu această noțiune. Nu e în contradicție cu ce s-a întâmplat la clasă, dar nu e cazul să fii sancționat pentru că am făcut ceva mai elegant și mai delicat. Dar așa ce s-a întâmplat acolo, dacă am înțeles eu bine, că tu mi-ai spus pe congruențe de triunghiuri, da, ce? În momentul în care ai făcut așa, am dus mediatoarea asta, deci, nu? Da. Mediatoarea de aici. Asta la altă, să spunem așa. Trebuie să fim foarte atenți, să o ducem cât de cât de corect, așa. Și mediatoarea de aici. Atunci s-au format triunghiurile acestea congruente, da?
dreptunghice. Uite cum am notat noi cu mult partea aici. B-ul parte era în partea asta. B-ul aici și C-ul aici, așa, în chestia mea. Și știi ce? Cu am notat punctul ăsta și s-a format triunghiul M, O, A, nu? Nu, am dus în sus, domnul profesor. Ce? Aveam A, B, cu A, N, am dus în sus. A, asta e mediatoarea. Da. Mediatoarea lui la B. Făcut MBC triunghiul. Care mi-a demonstrat că este echilateral. I-am zis aici punctul, nu? Și pe parcă aici a fost mijlocul. Da? Și eu am vorbit de faptul că O este pe mediatoarea lui AB și atunci O, A e cât OB. Nu m-am străduit să vorbesc de triunghiul A, O, M, cu M, O, B. Da. Am avut de asta demonstrată. Așa. Și când ai zis A, O, M, cu M, O, B, congruente, te-ai dus la asta cât asta. Exact, și, demonstrat așa. Da? Așa, când ai zis triunghiul ăsta congruent cu ăsta, asta e cât asta. Corect. Da? Și acum, faptul că asta e cât asta, înseamnă că punctul e pe mediatoare. Deci am mers pe triunghiul recent, dar este aceeași treabă făcută folosind și noțiunea, proprietatea aceea de a fi pe mediatoare. Da? Deci este același lucru, numai că profesorul a insistat pe limbajul numai congruență de triunghiuri. Da? Nu atât. N-a vrut să ducă spre noțiunea de loc geometric, ca să zic. Proprietatea asta de caracterizare a punctului pe mediatoare la egale stanțe. Ce trebuie să lucrăm? Da. Mie mi-a fost, dacă mi-a zis, clar capitolul cu paralelism. Adică... Nu ți-e clar capitolul acela. Bun. Miruna. Deci, ca să arătăm că două drepte sunt paralele, dar fiind faptul că avem pusă la punct ideea de paralelă de o secantă, am spus că orice două drepte, nu neapărat paralele, la întâmplare, două drepte oarecare, tăiate de o secantă, determină perechi de unghiuri. Le-am numit alternă internă. Da. Da? Deci alternă internă asta și cu asta. Alea care sunt de o parte și de alta. Alterne externe. Adică asta de aici cu asta de aici. Alterne externe. Și mai este care? Și asta de aici cu asta de aici, da? Alterne externe. Alterne interne și asta cu asta de aici, da? Și corespondente, deci de aceeași parte a secantă. Cu asta, cu asta, asta, cu asta. Dar nu vorbesc că sunt congruente. Deci perechi de unghiuri alterne interne, alterne externe și alterne externe și corespondente, în clipa în care două, o pereche din acestea, ori alterne interne, ori alterne externe, ori corespondente, sunt congruente, le obligă pe cele două să fie paralele. Deci două drepte tăiate de o secantă formează perechi de unghiuri, pe care le numim alterne interne, alterne externe și corespondente. Iar dacă tu reușești din diverse culoare diferite sau dacă vrei din un raționament din altă parte, să arăți că acestea, două din ele sunt congruente, le obligi pe cele două să fie paralele. Deci ori două alterne interne, ori două alterne externe, ori două corespondente. De undeva să ajungi să poți să spui că acestea sunt congruente, atunci dreptele nu mai au nicio altă variantă. Ele sunt obligatoriu paralele. Înțeles asta, da? Deci asta este o modalitate de a arăta că două drepte sunt paralele. Deci paralelismul este dovedit și este arătat pe baza faptului că ai pus la punct alterne interne, alterne externe și corespondente. Și noi am avut din multe ori probleme și am spus, nu ne cere autorul să arătăm paralele, dar fiindcă acestea, din congruența două triunghiuri, aceste două unghiuri capătă acum calitate de alterne interne sau corespondente, sau așa, le obligă pe cele să fie paralele. Și am pus puncta noi, sunt și paralele. Da? Vreți să aducă inunte? O zi. Dar m-am pus bateria? N-am pus bateria. Deci noi n-am pus bateria, am mers așa. Din bucurie cu copiii ăștia, am uitat să pun...
Hai. Hai să facem acolo o problemă. Acum să. Până la 18. Uite. Te văd un pic dezamăgit, debosolat un pic. Fățișoarele nu sunt aceia cu entuziasmul acela care mai obișnuit la lecțiile de urmă. Trebuie să treci, să apară și chestii de astea la clasă, știi? Și este un pic de dezamăgire. Tu ai muncit foarte mult, ai reușit să ai un nivel și probabil că asta este un moment de nemulțumire în sufletul. Dar tu treci peste toate chestiile acestea. Nu înseamnă că noi ce facem aici nu e corect. Dar există și mici șicane. Hai să le spunem și pe cealaltă. Da? Pe ce vrea. Așa că capul sus la Iisus. Da, bineînțeles. Nu? Și facem din ce în ce ne simțim mai bine. Așa, muncim, nu glumim. Zice așa aici. Determinați măsurile de unghiuri exprimate prin X, Y și Z din figurile mai jos, știm că A paralel cu B. Miruna, știu că A e paralel cu B. Și o secantă dusă va determina perechi de unghiuri alterne, interne, alterne, externe și corespondente, congruente acum. Dacă știu că sunt paralele. Deci, în ipoteză, am acest lucru precizat. Că A și B am paralel cu B. Gata. Și asta la altă este o secantă. C, secantă. Da? Și C, secantă. Atunci, de aici, perechile de unghiuri care s-au format aici, alterne externe, uite, alterne interne, corespondente, da? Sunt congruente două câte două. Și autorul spune aici X, uite, ăsta e X, ăsta e 4X, și ăsta e Z plus 20 de grade. Z plus 20. Să găsim pe X, Y, Z din toată povestea asta. Te las pe tine. Da? Cine? Da, X egal cu cine? Y egal cu cine? Și Z? Nu, nu în figura asta. Deci în figura asta nu avem pe Z, într-o altă figură. Da. De aici e numai X și Y. Da? Numai X și Y. X și Z. Foarte bine. X și Z. O idee. Unde să completez eu tot cu X? Spune-mi tu, unde să pun tot X? În figura asta. Deci unghiul de ăsta notat cu X, cu care unghi este congruent? Cu unghiul de latura B și C. Așa, ăsta de aici, da? Deci ăsta, ca ce fel de unghiuri? Ca alterne externe. Corect, pun tot X. Alt, tot pe X, unde să mai pun într-o altă parte? Unde să-l pun? Păi aici. Da. Ca fiind corespondente. S-au opuse la vârful ăsta. Deci aici e tot X să pun. Da? 4X punem între A și X. 4X să punem între A și X. De aici, da? Uite, ăsta de aici cu ăsta de aici. 4X, de acord? Ca fiind alterne externe. Și mai punem și la corespondente, după. Tot aici 4X, nu? Da. 4X. 4X. Și mai punem și sub, lângă 4XX. Asta aici, da? Tot da. X. Opuse la vârf. Sau alterne interne, văzut așa. Da? Iată că am completat așa. Și acum, ce relație poți să stabilești tu? 4x egal cu z plus 20. Corect! 4x egal cu z plus 20. Iar x-ul ăsta și cu 4x cât fac aici? 5x. 180 de grade. Și acum pe x. Sigur că da. Deci vine că 5x x plus 4x egal cu 5x și egal cu 180 de grade.
Deci rezultă că x egal cu 180 împărțit la 5. 36 de grade, nu? Da. Terminat. Și ca să-l găsim pe z, z plus 20 egal cu... z plus 20 egal cu... egal cu 4 ori 36. 4 cât? Ori 36. 4 ori 36 egal cu... adică 140, z plus 20 egal cu 144. 144 de grade. Z egal cu 124. Z egal cu 124 de grade. Cu asta am aflat pe Z. Deci, când sunt paralele, ai imediat șansa ca toate perechile de unghiuri, antene interne, antene externe, corespondente, să fie congruente două câte două. Iar reciproc, dacă ai găsit o singură pereche congruente, din antene interne, antene externe, corespondente, atunci le obligi pe cele două drepte să fie paralele. Da? Să vedem altă. Dar dacă nu ne dă că AB, eu vreau să facem problemă care să nu ne dea că AB sunt paralele între noi. Așa, așa. Să găsim o problemă în care nu avem precizat că sunt paralele între noi. Da? Hai să ne ducem la 19. 18 ai notat-o tu. Da. Este și punctul B acolo, cred că da. Te descurci singură. Să faci, dacă hai să o facem și pe ce. Și să... E ușoară. Ușoară. Facem da. Asta cu... Așa, să vedem o altă problemă în care să fie nevoie să constatăm că drepturile sunt paralele. Demonstrăm noi. Așa. Uite, luăm problema 22. Demonstrați că BRM e paralel cu CRM. 21. Chiar asta nu se cere. Sunt, pe timp că două drepturi sunt paralele. Se dau drepturile paralele A și B. Deci, A, în ipoteză. Deci, în ipoteză, avem ca A paralel cu B. A paralelă cu B. Și D secantă. D secantă. A, deci ne zice iarăși că A e paralel cu B? Deci, da, dar ne zice în alt paralelism. A. Important. Deci, două drepte paralele, să le vedem. Dreapta A și dreapta B. Și D o secantă. Dreapta de o secantă, care taie pe B aici, pe B mic, în dreapta B în B și dreapta A în A. Ca în figura de mai jos. Iar B, M și C, N sunt bisectoarele unghiurilor alterne interne ale unghiurilor ABC. A, B, M. A este aici, pardon, C să zicem aici. A este un punct aici, A, B, C. Deci bisectoarea. Bisectoarea unghiului A, B, C. Ce face, nu? Taie unghiul. Două unghiuri. În partea unghiului ăsta în unghiuri concurente. Și bisectoarea lui B, C. O punem punctat. Și asta aici. Da. Deci avem așa. B e aici e punctul I. Și ce N? Punctăm și noi B, M și ce N sunt bisectoarele unghiurilor alterne interne. Deci, BM
bisectoarea cui? Bisectoarea lui ABC. ABC. Iar CN, CN e bisectoarea lui BCD. Un punct de aici. Lui B, bisectoarea lui B, C, D. Bisectoarea lui BCD. Demonstrați că BM congruent parametru cu CN. În concluzie, BM paralelă cu CN. BM paralelă cu CN. Demonstrați. Citim încă o dată problema. Deci, știu că A e paralelă cu B. Dacă avem două drepte paralele, avem toate perechile de unghiuri și o secantă, da, cum spune în problemă, dreapta de o secantă, perechi de unghiuri congruente. Adică, citește A, B, C, ce fel de unghi, cu care este congruent? A, B, C. Da. A, B, C cu B, C. Cu B, C. B, C, D. Da. Deci A, B, C. Adică B e congruent cu... Ăsta tot așa, da? Da. Cu ăsta congruent, da, pentru că ce calitate? În ce calitate sunt? Altene interne. Altene interne. Deci, zicem așa, cum A e paralel cu B, iar D secantă, secantă, rezultă atunci că unghiul, citește-l prin trei litere, A, B, C. A, B, C. A, B, C. Congruent, congruent cu unghiul B, C, D. Cu B, C, D. Ca fiind? Alterne interne. Alterne interne. Și cum? Și mai avem și... B, M este ce? B, M. Bisectoarea lui A, B, C. B, M. Semidreapta asta, B, M, e bisectoare pentru unghiul A, B, C. C. A lui A, B, C. Ce rezultă de aici? Că A, B, M este egal cu... Congruent cu M, B, B, C. Da? A, B, M. A, B, M. Congruent cu... M, B, C. M, B, C. M, B, C. Și dacă vrei ca măsură, înseamnă jumătatea măsurii lui A, B, C. Nu, nu 45, că nu știu cât este. Că eu nu știu că a fost din 90 aici. Este un unghi. Și eu știu cât o fi, de oricum e jumătatea măsurii unghiului întreg, da? Deci, dacă vrei să spui, poți să spui așa, cu măsura unghiului M, B, C. Măsura unghiului M, B, C. Egal cu măsura lui ABC, măsura lui ABC pe 2. Nu-i bine? Da, da. Asta s-a întâmplat, da, pentru calitățile bisectoare. Bine, hai să ne ducem și pe partea cealaltă. Că CN, să punctăm și asta, că CN... Bisectoarea lui BCD. Bisectoarea... Unghiului BCD. CN, bisectoarea unghiului? BCD. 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 Rezultă că BCN, unghiul BCN... Deci BCN rezultă atunci cu unghiul BCN... Este egal cu BCD pe 2. E cum? A, dacă vrei spui măsura lui BCN, BCN egal cu măsura lui BCD pe 2. Și acum să luăm așa. Iată cum procedăm. Noi avem pe unghiul ABC congruent cu BCD. Deci, unghiul AB C congruent cu unghiul BCD, BCD, adică au aceeași măsură,
Faptul, deci putem spune în paranteză că măsura lui ABC egal cu măsura lui BCD. Da? Măsura lui BCD. Dar de aici rezultă că și jumătățile lor, adică măsura lui ABC pe 2 egal cu măsura lui BCD pe 2, că împărțim prin 2. Deci rezultă că măsura lui ABC egal cu măsura lui BCD unghi, unghi, da? Supra 2. Supra 2 și supra 2, da? Punem pe egalul mai jos, ca să fie în dreptul unei difracții. Știți bine că am tot insistat pe chestia asta. Dar măsura lui ABC pe 2, cu cine era egal? Cu mă bă gă. Am zis, măsura lui ABC pe 2 face măsura lui bă, mă bă gă. Deci egal cu, aici pot să continui în stânga. Măsura lui mă bă gă. Deci egal cu măsura lui mă bă gă. De acord? Da. Nu? Mă bă gă, da? Mă bă gă. Și aici se continui egal cu măsura cui? Egal cu măsura lui... Uite, avem aici. BCD. BCD. Egal cu măsura lui BCD. Și acum eu fixez asta și cu asta. Ce spunem? Descriu pe astea două. Avem că măsura lui... Scriu asta. Măsura lui MBC. MBC. Măsura unghiului MBC. Egal cu măsura unghiului BCM, BCM, da? Mă BC egal cu măsura lui BCM, adică unghiul de aici egal cu unghiul de aici, da? Uh-huh. Și dacă am aceste două drepte, pentru aceste două drepte și secanta de mai înainte, deci privim pentru dreptele MB, M, B și MB și virgulă CN, CN cu secanta. Secanta care este? Secanta CB, CB și adăugăm dedesubt și cu asta, ce putem să spunem? Ce calitate a unghiurile astea minunat? Ăsta de aici cu ăsta de aici. Ăsta două unghiuri. Alterne interne. Alterne interne. Deci, acestea sunt surprinse. Deci, unghiurile M, B, C, unghiul M, B, C, congruent cu unghiul B, C, M, alterne interne. Interne. Ce se întâmplă în condițiile astea când ai descoperit două unghiuri? B, alterne interne. Și pentru cele două drepte, tangente, secantă, și faptul că ai găsit pe acestea care sunt congruente, le obligă pe acestea două, ai spus bine, BM și CM, paralel, da? BM paralel cu CM. Deci rezultă de aici, BM paralelă cu CM, da? BM cu CM. Asta am demonstrat. Deci ai văzut acum un model de problemă în care a trebuit să arătăm că aceste două sunt paralele. Și spuneam, dacă tu, din contextul problemei, descoperi o secantă care se retaie și ai o pereche de unghiuri într-o calitate congruente, de alterne interne sau alterne externe, le obligă în condiția aceasta, pe dreapta asta, pe cele două drepte, să fie paralele. Da? Ăsta a fost un model. Deci, așa trebuie să înțelegi reciproca, dacă vrei. Două drepte paralele, taie de o secantă, formează cele patru perechi de unghiuri, alterne interne, alterne externe, corespondente, congruente două câte două. Da? Iar dacă ai două drepte, taie de o secantă și o singură pereche de unghiuri, care, pe care s-o poți dovedi și s-o surprins ca alterne interne, alterne externe sau corespondente, congruente, atenție, congruente, atunci dreptele sunt paralele. Da? Bun. Să mai facem o altă.
auzim? Da. Ia să o oprim.